Domnule Iohannis, câte bere aveți, domnule? Câte scrie în declarația de avere? Spuneți-le dumneavoastră pe toate. Sunt absolut convins că aveți o copie a declarației de avere și puteți verifica Sunt 5, 6... câte scrie acolo că sunt. Pot să vă spun și de unde le-am cumpărat. Sunteți de acord cu mine că oamenii au dreptul să-și pună întrebări. Așa este. Și atunci este firesc ca una din aceste întrebări să fie cum ați intrat în posesia acestor beri. Cumpărându-le Cu ce? cu banii mei, Bani făcuți de unde? din muncă cinstită. Ați fost profesor Da, am fost și profesor. și atunci știți foarte bine că unui profesor este foarte greu să-și asigure traiul de zi cu zi, dar aminte să mai consume și băuturi alcoolice. Asta este o mare problemă. Și atunci ce le spuneți oamenilor ăstora, profesorilor, care se întreabă, domnule, eu de ce n-am avut norocul domnului Iohannis să-mi pot achiziționa prin muncă cinstită 5 sau 6 beri? Ghinion. Ei au ghinion? Eu am ghinion. Și atunci ei ce au? Apă.